A revenit după 9 luni într-un loc foarte drag nouă, un loc unde se găsește totul pentru casă. Un showroom aparte, aș putea spune. Bună ziua și bine v-am regăsit! Bine ați revenit la noi! Într-adevăr, sunt 9 luni pline pentru noi. Este o perioadă în care am reușit să ne surprindem plăcut clienții. I-am încântat cu experiențe uimitoare în lumea cumpărăturilor. Știți foarte bine, showroom-ul are un caracter interactiv, ceea ce înseamnă că orice client vine aici are o legătură absolut directă cu orice produs pe care și-l dorește. Asta înseamnă că dacă vreau să probez o plită, pot să gătesc, să văd cât de repede gătește, cât de repede coace cuptorul? Bineînțeles, putem face asta, putem proba o plită, putem coace la cuptor, dar în același timp putem aspira cu ajutorul unui aspirator care filtrează prin apă, putem prepara paste cu ajutorul aparatului special, putem prepara un latte macchiato pe care îl savurăm cu atâta plăcere la bar sau la cafenea, sau putem face orice altă activitate necesară în bucătărie. Interesant, pentru că de regulă cumpărăm un produs în urma vizualizării lui pe un site sau eu știu într-o revistă sau din auzite. Un prieten și-a cumpărat un produs și ne spune, ne povestește despre el că e extraordinar. Dar în cazul acesta putem să îl testăm. Sigur. Clienții se conving în felul acesta de funcționalitatea produselor, se asigură că produsul oferă caracteristicile, oferă ceea ce avem nevoie efectiv și se bucură de rezultatul pe care aparatul ni-l oferă. Foarte multe ați reușit să faceți în ultimile 9 luni, pentru că, într-adevăr, noi ne-am cunoscut la un târg unde participați cu hote aparte, aș putea spune, pentru că ne duc cu gândul la tradițional, la rustic. Am extins gama de hote rustice, cea care ne reprezintă, să spunem, în cel mai bun mod posibil, dar nu numai atât. Am extins gama de încorporabile, gama de hote normale, gama de aragazuri. Am organizat aici evenimente deosebite pentru clienții noștri și, de asemenea, pentru personalul din magazine. Am organizat cursuri de gătit și pregătire specializată. Vorbim de electrocasnicele destinate bucătăriei, văd foarte multe cuptoare, de la stilul modern până la cel clasic. Așa este. Avem o gamă largă de cuptoare, spre exemplu, pe diverse tipuri de design, de la cele glossy, cele negre, inoxul, pe care îl cunoaștem cu toții, dar să nu uităm trendul spre zona vintage, spre zona rustică. Avem o gamă largă de cuptoare, plite, în același ton de bej, aramă sau negru mat. Iată un nou stil de a face cumpărături. Venim, vedem, probăm, încercăm, primim toate detaliile și apoi decidem dacă plecăm cu el acasă sau nu. Mulțumesc foarte mult! Vă mulțumesc și eu!